Salutare, salutare! Bine v-am regăsit! Sunt încântat să fim din nou împreună pentru o discuție captivantă despre nutrienții din alimente. Importanța alegerii soiurilor locale de sezon și desigur vom găti o rețetă de creveți Saganaki. Cât timp bucătarul nostru are grijă să ne prepare acest deliciu, noi să începem discuția prin a sublinia că există o limită naturală în generarea de componente biologice. Aceste limitări naturale împreună cu selecția de anumite caracteristici dorite în comerț pot afecta conținutul de nutrienți. Să explicăm. Procesul de fotosinteză, în care plantele transformă dioxidul de carbon și apă în carbohidrați și oxigen, este esențial pentru creșterea și dezvoltarea plantelor. În unele cazuri, plantele pot produce mai mulți carbohidrați decât au nevoie pentru propria lor creștere și funcționare. Acești carbohidrați în exces sunt stocați sub formă de amidon și zaharul în diverse organe, cum ar fi fructele și semințele. Pe măsură ce plantele depozitează carbohidrați în organele lor de rezervă, distribuția altor nutrienți, cum ar fi proteinele, vitaminele și mineralele, poate fi afectată. În agricultură, unul din obiectivele cheie este obținerea de recolte consistente, cu aspect plăcut, rezistență la transport și depozitare. Aceste caracteristici sunt importante pentru a răspunde cerințelor pieței și pentru a preveni risipa alimentară. Deși întreagă fie spus, această risipă este în continuare extrem de ridicată, o bună parte din producție nefiind acceptată de lanțurile de distribuție. În unele cazuri, selecționarea soiurilor care au aceste caracteristici poate implica sacrificarea altor calități nutriționale. Alte lucruri ce influențează cantitatea de nutrienți sunt tehnicile agricole, cum ar fi utilizarea îngrășămintelor, irigația sau utilizarea pesticidelor. De asemenea, solul și condițiile climatice dintr-o regiune pot afecta direct sănătatea plantelor și implicit conținutul lor nutrițional. De exemplu, plantele cultivate în soluri sărace în minerale pot avea un conținut mai scăzut de nutrienți esențiali. În ultimele decenii, existând o preocupare crescândă cu privire la scăderea valorii nutriționale a alimentelor. Așadar, pentru a face față scăderii valorii nutriționale a alimentelor, vechile rețete ar trebui să fie revizuite pentru a oferi o dietă mai bogată în minerale și vitamine esențiale. Câteva modalități de a face acest lucru sunt: înlocuirea anumitor ingrediente cu alternative mai bogate în nutrienți. De exemplu, în loc de făină albă, puteți folosi făină integrală, care are mai multe fibre și vitamine B, sau adăugarea de mai multe legume și fructe proaspete în rețetele clasice pentru a obține un aport crescut de vitamine și minerale. Trebuie menționat că multe condimente și ierburi conțin antioxidanți și alte substanțe benefice pentru sănătate. Adăugarea acestora în mâncărurile dumneavoastră poate crește valoarea nutrițională a preparatelor. Evitați, desigur, supraîngătirea, după cum am discutat în episodul anterior, și acordați atenție la educația nutrițională, ce este importantă în înțelegerea necesităților dumneavoastră. Variabilitatea nutrienților între diferite soiuri de alimente poate fi semnificativă, iar în unele cazuri diferențele pot fi chiar de 100% sau mai mult. Aceasta se aplică mai ales la soiurile comerciale. Achiziționarea de produse care par lipsite de gust sau de arome puternice poate indica faptul că acestea au un conținut nutrițional scăzut. În general, aromele intense și gusturile bogate sunt adesea asociate cu o concentrație mai mare de substanțe nutritive, antioxidanți și compuși bioactivi în alimente. Acum să prezentăm delicioasa noastră rețetă. Ingrediente pentru 3 porții: roșii tocate 550 de grame, ceapă 60 de grame, usturoi 8 grame, ardei iute 8 grame, atenție la cât de iute este, brânză feta 115 grame, sare, piper, ghimbir, pătrunjel după gust. Pașii de preparare sunt: se pune ceapa, usturoiul, ghimbirul și ardei iute la prăjit. Următorul pas depinde de preferințele fiecărui bucătar și de timpul disponibil de preparare. Adăugarea creveților cu tot cu crustă în sosul de roșii. Această metodă este cea mai simplă și rapidă, oferind o consistență mai cremoasă sosului. Cu toate acestea, creveții pot fi mai puțin suculenți și pot fi gătiți puțin prea mult, iar crusta lor poate influența consistența și aspectul preparatului. Adăugarea creveților curățați în sosul de roșii pentru ultimele 5 minute. Această metodă permite creveților să păstreze textura și să fie suculenți. Adăugarea părților chitinoase, capurilor și cozilor în sosul de roșii pentru a lăsa aroma. Această metodă adaugă mai multă profunzime de aromă și gust sosului, însă necesită un pas suplimentar de filtrare a sosului pentru îndepărtarea părților solide. Creveții se adaugă în final pentru a beneficia de textura și savoarea lor unică. La final se adaugă brânză feta, sare și pătrunjel după gust. Se servește cu pâine proaspătă, 150 de grame per porție, dar mare atenție la cantitatea de pâine pentru că e foarte ușor de exagerat la cât de gustoasă este combinația. Cât timp așteptăm să scadă sosul, să discutăm despre ce e de făcut. Stațiunile de cercetare și programele pentru cultivatorii locali ar putea juca un rol vital în furnizarea informațiilor precise despre compoziția nutrițională a diferitelor soiuri de alimente. Asociațiile de producători care își aleg soiuri adaptate la condițiile locale pot oferi produse de calitate superioară, bogate în nutrienți și cu savoare, ceea ce poate conduce la crearea unui brand de succes și implicit la câștiguri financiare semnificative. Există numeroase exemple de asociații de producători și inițiative locale care au reușit să-și creeze un brand de succes prin promovarea produselor lor de înaltă calitate. Să le amintim pe cele mai cunoscute: regiunea Champagne din Franța, Parmigiano Reggiano din Italia, Cafe Blue Mountain din Jamaica și ulei de măslin extra virgin din Grecia. Având informații detaliate despre compoziția nutrițională a fiecărui soi, regiune și metode de cultivare, am putea calcula cu mare exactitate calitatea de nutrienți din alimente. Aceasta ar ajuta consumatorii să facă alegeri alimentare mai bine informate și să-și adapteze dieta în funcție de necesitățile lor specifice.
În prezent, datele oferite de agenții precum USDA sau alte organizații similare din alte țări oferă valori nutriționale estimate pentru alimentele comune. Aceste valori pot fi foarte utile pentru a obține o perspectivă generală, dar ele nu pot să acopere variabilitatea nutrițională a fiecărui soi sau a produselor cultivate în diverse regiuni cu metode specifice. De asemenea, trebuie precizat că un format limitat, cum este cel al unei conversații scurte sau unui referat, nu poate cuprinde întreaga complexitate a subiectului. Cu toate acestea, este important să încurajăm căutarea de informații suplimentare din surse sigure și verificabile, cum ar fi publicațiile științifice, pentru a obține o înțelegere mai detaliată și cuprinzătoare. Întrucât se cunoaște că valoarea nutrițională poate varia în funcție de diferiți factori agronomici, climatici și geografici, o abordare inteligentă pentru a asigura un conținut mai bun de nutrienți în alimente ar fi achiziționarea soiurilor locale cu coajă subțire și gust intens în sezonul lor de maturare. Alegerea acestor soiuri locale și de sezonare are multiple beneficii pentru sănătatea noastră și pentru mediu. Soiurile locale, mai ales cele cultivate în mod tradițional, sunt adesea mai bogate în nutrienți, având o aromă și gust intens. În sezonul lor de maturare, aceste alimente pot oferi o paletă variată de vitamine, minerale și compuși bioactivi, ceea ce contribuie la o dietă echilibrată și sănătoasă. Cumpărând alimente de sezon, avem garanția că acestea sunt proaspete și în stadiul lor optim de maturare. În comparație cu alimentele care călătoresc distanțe lungi pentru a ajunge în magazine, alimentele de sezon locale au o durată de depozitare mai scurtă și, prin urmare, păstrează mai mult din valoarea lor nutritivă. Achiziționând produse locale de sezon, sprijinim agricultorii și comunitățile locale, iar acest sprijin ajută la menținerea tradițiilor și promovarea unui sistem agricol mai sustenabil. De asemenea, o amprentă de carbon mai mică, deoarece nu necesită transporturi lungi. În episodul următor vom explora profunzimile nutriției și vom discuta despre importanța menținerii unui sol sănătos cu un microbiom bine dezvoltat. Vom descoperi cum acest aspect este strâns legat de sănătatea noastră și de diversitatea florii intestinale. La final, vă urăm poftă bună, încă o dată atenție mare la cantitatea de pâine și mulțumim că ne-ați urmărit. Nu uitați să ne acordați un like și să vă abonați pentru a fi la curent cu cele mai noi rețete și videoclipuri culinare.